Bună și bun venit într-un nou clip. Astăzi aș vrea să pictez, așa că dacă vreți să vedeți ce voi picta, o să puteți să mergeți pe canalul meu Magda Art Space și acolo veți vedea lucrările pe care le voi face astăzi. Sper să fie două, pentru că sunt în urmă cu ele. Dar pentru că vreau să pictez, deci voi folosi acrilice, acuarele și alte chestii. Aș vrea să încerc o tehnică pe care am descoperit-o la Shanuki Art și vă recomand canalul ei, o să vi-l las în descriere și o să vă las și linkul la videoclipul care arată această tehnică. Am găsit scociul ăsta în casă la ai mei și am vrut să-l folosesc, să lipesc ceva și am văzut că nu mai merge atât de bine, așa că m-am gândit că va fi foarte bun pentru această tehnică pe care o are Shanuki, numai să găsesc unde începe. Și pentru tehnica asta ea folosește cerneală din aceea cu alcool, dar eu nu am. Așa că voi folosi acrilice și voi încerca și cu acuarelă, însă o să văd dacă acuarela este bună. Dar ea folosește o folie din aceea în care bagi, o țiplă din aceea în care bagi hârtii. Eu o să folosesc hârtie de copt, pentru că sper să fie ok hârtia de copt. Trebuie să fie însă o suprafață pe care să stea lipită banda asta adezivă. Sper să se, măcar cât de cât să stea lipită chestia asta și să o și puteți dezlipi după. Ok. Las că mi-am băgat foarfeca pe aici. Opa. Așa. Nu prea stă ea lipită, dar pentru că ăsta a fost și motivul pentru care am zis că o folosesc, pentru că nu lipea foarte bine, dar pentru ce am nevoie pot să folosesc și lipiciul apoi. Și vreau să folosesc chestia asta pentru că săptămâna viitoare aș vrea să încep să fac jurnalul acela al comunismului și deja am găsit pe Pinterest niște chestii pentru că am niște idei cam cum aș vrea să fie. Așa că mă gândesc că o astfel de bandă ar da bine în acel jurnal. Da, să văd unde este. Aici. Și mi se pare o tehnică foarte ușoară, însă necesită uscare. Așa că o să încep chestia asta astăzi și numai mâine o să vă arăt rezultatul și poate o să și folosesc în jurnalul pe care l-am aici. Shana folosește scoci mai subțire, adică cu bandă mai subțire, dar oricând îl pot tăia, oricum. Sunt curioasă și eu cum iese, pentru că ei a ieșit foarte frumos cu acele cerneluri cu alcool, dar cum eu nu am și sincer n-aș vrea să mai cumpăr chestii altele decât ceea ce am, așa că vreau să folosesc acrilicele astea să vedem cum iese. Și aș vrea să încerc, dar cred că voi lua o altă hârtie de copt și voi încerca pe aia cum merge cu acuarele. Nu știu dacă nu cumva se șterg de pe asta acuarelele, de pe banda aceasta adezivă. Am acrilicele astea care sunt ceva chinezești. Am încercat să le mai găsesc, că le-am luat de la Auchan, cred că acum vreo 10 ani și nu mai sunt decât câteva bune, dar o să vă zic și ce o să folosesc. Ăsta e Cadmium Yellow
burnt sienna, burnt amber și yellow ochre și o să le pun pe fiecare, sper să mai fie bune. O să le pun pe fiecare în câte o... Cred că am pus cam mult. Că n-aș vrea să folosesc foarte mult din ele. Dar asta este. O să pun pe fiecare, o să fac așa, ea având... Da, asta nu cred că mai e bun. Yellow ochre ăsta. Opa. Având cernelurile acelea de cu alcool, a turnat cu ele, dar eu nu am așa ceva, așa că o să vedem ce iese. Facem o încercare. Dacă nu iese, nu iese. Asta este. Până la urmă o să folosesc chestia asta la altceva. Să pun apă, că vreau să fie cât de cât lichid. Nu mai lichid. Am acrilicele astea de la Daco. Astea sunt noi și vreau să văd cum sunt. O să scot burnt amber ăsta și aș vrea să folosesc și negru, dar foarte puțin. Sincer nu știu ce iese și nu cred că voi folosi acuarele pentru că de-abia cred că o să se prindă cu astea, așa că nu știu cum vor arăta, dar o să pun burnt amber aici și cred că o să pun și o să fac o țără de negru. Foarte puțin. Să văd cum funcționează. Sincer nu știu cum e. Eu am văzut la ea, la Ashana, și era mult mai fain ce ieșise. Acum nu știu dacă îmi va plăcea chestia asta, dar încercăm. Parcă îmi place mai mult cu mai mult burnt amber din asta. Pentru că mai am culori, vreau să mai fac. Însă nu mai vreau să folosesc hârtie din aceea de copt, că deja îi folosesc toată hârtia mamei. Așa că am găsit un ambalaj din ăsta de la hârtie igienică și o să fac același lucru pe care l-am făcut pe hârtia aceea de copt. Nu știu cât ține, cât se lipește pe el, dar vedem.
Suntem a doua zi și s-au uscat chestiile astea. Problema e că ăsta s-a și dezlipit și s-a lipit unul de altul căde. Dar așa arată. Desfăcute. O să îl mai desfac și pe acesta negru, însă sincer le-aș ține așa, pentru că le pot transporta mult mai bine și am făcut și pe folia aceasta de la hârtia igienică și așa arată. O să tai din fiecare. Pe asta nu am pus foarte multă culoare, am lăsat așa mai puțină. Dar în orice caz nu arată ca ceea ce a făcut Shana. O să vă las și videoclipul ei. Dacă aveți cerneală din aceea cu alcool, cred că iese mult mai bine. Dar așa iese cu acrilic. Însă dacă vedeți, nu se șterge, nu se ia pe mâini, nu nimic. Rămân intacte. Însă acum o să iau jurnalul și o să pun în jurnal să vedeți cam cum arată. Am jurnalul acesta de anul trecut și am banda aceasta care s-a rupt. Eu nu știu cât se prinde de hârtia aceasta. După cum vedeți, se desprinde foarte ușor, dar pe hârtie nu stă, după cum vedeți. Însă dacă se lipește cumva margine de margine, nu se mai desprinde. Dacă aveți un scotch mai bun și mai subțire, cred că ar arăta mult mai bine. Dar eu pe ăsta l-am avut și am vrut să încerc, n-am vrut să stric un scotch din ăla. Însă, să vedem cum arată. Dar mie îmi place foarte mult chestia aia ce făcuse Shana. Zici că e vintage? Eu zic că zici. Așa arată. Sunt foarte bine, dau bucățele micuțe. Că am văzut că ea bucățele micuțe făcea. De exemplu, dacă vrei să prinzi o, eu știu, carte poștală, poți să tai astfel de bucățele și să le folosești. Și îți dă un aer așa de vintage, zic eu. Să tai aici, venit unul peste altul, practic nu mai pot folosi. Dar, de exemplu, putem face așa. Sta să lipesc, că să dau cu lipici, că altfel zboară. Putem face așa pe marginea paginii. Și dă un... așa chiar îmi place cum arată. Dă un aer așa de vechi. O să încerc și pe asta în negru. Cred că în partea asta l-am desfăcut. Sau am desfăcut ăsta. Dar aș vrea ăsta negru să văd cum arată. Ea a folosit tot așa culori mai spre maro. Haideți să vedem. Că sincer încă îmi place ce iese. Chestia asta se poate face în masă. Puteți face o mulțime. Când o să ajung acasă, o să fac pe mai multe hârtii. Dar îmi trebuie hârtii din acestea de cop și n-am vrut să-i le stric mamei. Deci nu se ia nimic pe mâini. Totul perfect. Și așa arată.
ce părere aveți. Vă place ideea? Dacă vă place și faceți așa ceva, vă aștept pe Facebook sau pe Instagram să-mi arătați. Aveți adresele în descriere. Haideți să mai încercăm și asta, că tot este dezlipită. Aceasta este cu maro. Aceea e mai spre galben și aceasta mai spre maro. Haideți să vedem. Sunt tare încântată de cum a ieșit. Mulțumesc, Shana, că ne-ai dat idei. Ia priviți. Cred că micuțe, mult mai micuțe, ar ieși mult mai frumos. Mi-am scos imagini cu font și puin pentru jurnalul acela de filme și o să tai să vedem, că vreau să văd și să vă arăt și vouă, sunt curioasă să vedem așa mai micuț cum arată. Ok. Am jurnalul acesta de 2026 și am mai scris aici pe data de 12-13. Am pus și o poză cu ei și aici tot așa am făcut un mic pochet care zboară, dar vreau să pun aici această imagine și să vedem, o să tai din iar s-a lipit. Deci chestia asta nu mai stă lipită deloc de nicio hârtie. Tăiem o bucățică mică și nu știu dacă stă prinsă, că am uitat să dau cu lipici. Ce părere aveți? Îmi place tare mult. Sunt încântată. Când ajung la Sibiu, mai fac, cred că fac sute de din astea și o să folosesc mai multe culori. Aș vrea să încerc și cu roșu așa sau cu un fel de magenta să vedem ce iese. Deși spre vintage sunt culorile astea și maro și spre galbenul ăsta așa. Să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți și dacă veți face așa ceva. Acesta este clipul de astăzi cu această bandă vintage. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal pentru mai multe videoclipuri de genul acesta. Și noi o să ne vedem, cred că săptămâna viitoare, când voi ajunge la Sibiu și voi începe să fac acel jurnal al comunismului și vreau să pictez, nu să pictez, să vopsesc hârtie cu ceai, cafea și poate și culori acrilice o să văd, dar deocamdată cu ceai și cafea. Am o cutie de ceai din aceea foarte veche și vreau să o folosesc și
foile acelea aș vrea să le folosesc în jurnalul acela al comunismului. Așa că, pe data viitoare, cu un nou videoclip.